trecut acest eveniment așteptările dumneavoastră sau au fost ceva, nu știu, mai slăbuți? Nu mă simt în Moldova. Super, eu nu m-am așteptat chiar o să fie așa de bine. Evenimentul a fost foarte super, cred că a fost ceva nemaipomenit, nu m-am așteptat chiar la atât. Doar asta pot spun, sunt foarte bucuroasă să organizați așa evenimente în Republica Moldova. Ar fi foarte bine dacă s-ar organiza mai des și cu mare plăcere. Am participat la acest fel de eveniment pentru că este o onoare să avem așa DJ în Republica Moldova. Vă așteptați și poate la alți interpreți după Armin van Buuren să vină în Chișinău? Da. La cine? Hardwell. Cred că la fel. Așteptăm Tiesto în primul rând. Sperăm. Ionel Istrate nu-l așteptați? Nu. Mersi. Nu. Nu. Măi, dar ce glumesc mai ești, știi? DJ Ionel Strate. Și cum ți s-a părut evenimentul de azi? Pentru care presă? Orașul meu.media. Nu-i ProTV. Nu-i presă. Da. Orașul meu. Ce? .media. Suntem Păi- recent lansați. Ce vrei să zici despre eveniment? Cum ți s-a părut? Evenimentul a fost foarte super, Armin van Buuren a fost foarte așteptat în Republica Moldova de câțiva ani. Este un DJ foarte bun, cel mai bun din lume aproape din ceva ani în urmă. Acum nu mai punem statistica asta care Adică el oricum rămâne cel mai bun. oricum, este un DJ clasic care e cel mai bun, Cel mai bun? Stai un pic. Nu, vorbesc eu sau... Hai, vorbești și tu un pic. Vorbesc eu sau vorbești tu? Ok, vorbim noi. Păi tu un show tu singur pentru programul tău. Sau Bine. vorbesc eu? Hai vorbim. Deci să spun ceva, pentru că cunosc foarte multe despre muzică, despre muzică electronică, despre trance, despre house și așa mai departe. Deci, uite, Armin van Buuren este un DJ care e clasic DJ, stilul său îl ține foarte mulți ani. El și Tiesto, da? Spunem așa, se întrec de ceva ani, din 2000, nu mai țin minte din ce ani, ei doi se întrec, da? Adică din 2000, vezi că vrea să spui ceva, poftim domnișoară, dacă cunoști ceva, lasă spui ea. Eu singur sunt DJ și cunosc foarte multe, adică Dar cum vă numiți? DJ cum? DJ Ralic, Nicky Ray și așa mai departe. Adică Nicolae mă numesc. Olea. Credeți că la un eveniment de-al dumneavoastră ar veni atâția oameni cum au venit? Nu? Nu cred, pentru că nu sunt atât de promovat. Da. Bine. Am Dar la DJ Ionel Istrate ar veni? Măi, dar ce glumesc mai ești, știi? DJ Ionel Strate. Eu cred că la DJ Ionel Strate ar veni mai peste vreo 200.000 de oameni, adică Toate statele din Republica Moldova ar veni. Adică în Republica Moldova ar trebui ceva mai
ceva mai mare ca Moldexpo, ceva, nu știu, ar trebui să inventeze ceva mai mare, 200.000 de oameni să fim. Eu am înțeles. Bun, Dacă mersi tare cunoști. mult.